În calitate de reprezentant al orașului Borșa și manager de proiect privind reabilitarea drumului comunal DC8 între Baia Borșa și Borșa, doresc să informez populația referitor la ceea ce o să se întâmple în această reabilitare, și anume ceea ce înseamnă reabilitarea drumului și ceea ce înseamnă reabilitarea rețelei de canalizare și apă. Drumul comunal DC8 între centrul orașului Borșa și până în cartierul Baia Borșa va fi reabilitat începând din zona strada Decebal, aleia din centrul orașului, și până la capătul străzii Secu în Baia Borșa, aproape de cariera de piatră. Acest drum va avea două benzi, câte una pe fiecare sens de mers, iar de o parte și de cealaltă vor fi aleile pietonale și pista de biciclete pe aproape întreaga lungime a drumului, și anume cei 8 km. Totodată, începând cu reabilitarea drumului, se va finaliza reabilitarea rețelei de canalizare și apă, și anume dublura de canalizare pe partea stângă și dreaptă a drumului comunal, acolo unde lipsește, mai precis în zona strada Independenței, de la cariera de piatră și până în intersecția giratoriu din Baia Borșa. Aici se va realiza canalizarea dublură pe partea stângă în direcția Secu, centru Baia Borșa. Ulterior, după aceea va trece pe cealaltă parte, pe partea dreaptă, și se va finaliza la podul de la transport, și anume în zona digurilor. Cealaltă porțiune de canalizare dublură va fi făcută în zona Rotundu, începând de la podul din Rotundu și până la podul de la Poliție. Această canalizare se va face pe țeavă de diametru de 250 și totodată cu ea se vor face și racordurile la locuințele din jur. Pentru a finaliza rețeaua de canalizare, aceasta va fi prelungită de la podul de la Poliție și până pe aleea Decebal, având în vedere o modificare a proiectului, și anume nu se va mai face o stație de epurare în zona Lăzuci, ci se va continua cu canalizarea până în magistrala mare, cea care va lega centrul orașului de zona de epurare, și anume zona Gării. Odată cu această canalizare se vor face și racordurile la locuințe, atât la canalizare cât și la apă. De aceea doresc ca cetățenii orașului să fie informați și să-și pregătească materialele necesare pentru a-și face racordurile la canalizare și apă, și anume racordurile la canalizare pe țeavă de 250, iar la apă pe țeavă de maxim 2 țoli. Pentru ca lucrurile să decurgă cât mai repede, având în vedere că ieri s-a dat startul și s-a emis ordinul de începere a șantierului pe acest tronson de drum, și în luna iulie urmează să fie făcute asfaltările, dorim ca aceste racorduri și rețele de apă și canalizare să fie finalizate până în 15 iulie. Pentru alte informații sau solicitări, vă rog să apelați la cei de la Serviciul de Utilități Publice, sunt cei care vor face racordurile și rețelele de canalizare, iar pentru probleme mai deosebite să vă adresați mie sau celorlalți angajați din cadrul primăriei. Vă mulțumesc și să sperăm că în această vară vom circula între Baia Borșa și Borșa pe un drum modern, probabil singurul drum modern din Maramureș, și toată lumea să fie mulțumită. La revedere!